Distrat cu apărarea dinamovistă, continuă acțiunea viitorului. De Noer, De Noer avansează pe tușe și gol! Bijuterie a lui George Ganea, 2-0, start de repriză secundă lansat pentru trupa lui Gică Hagi. George Ganea marchează un gol fantastic. George Ganea înscrie în potriva formației pentru care a jucat tatăl său, Ionel Ganea. Se aude eternul strigăt din fotbalul românesc, demisia, demisia. Probabil că e strigătul care se îndreaptă spre Eugen Neagoe. Încă o dată, această acțiune minunată a viitorului cu De Noer, care trimite pentru Ganea. Ganea pune latul. Execuția este de fotbalist adevărat. Straton, un portar de 1,90 m înălțime, depășit de această execuție perfectă a lui George Ganea. George Ganea, cel care sezonul trecut în 7 meciuri a marcat 2 goluri și a dat 2 pase decisive, a impresionat încă de la primul său meci în tricou.